Unica, de Barbu de la Vrancea. O văz ca prin vis. O văz limpede așa cum era, înaltă, uscățivă, cu părul alb și creț, cu ochii căprui, cu gura strânsă și cu buza de sus crestată în dinți de pieptene, de la nas în jos. Cum deschidea poarta, îi săream înainte. Ea băga binișor mâna în sân și-mi zicea: Ghici, Alune? Nu. Stafide? Nu. Năut? Nu. Turtă dulce? Nu. Până nu ghiceam, nu scotea mâna din sân. Și totdeauna sânul îi era plin. Îi săruta mâna, i-am dat părul în sus și mă săruta pe frunte. Ne duceam la umbra dudului din fundul grădinii. Ea își înfigea furca cu cairul de in în brâu și începea să tragă și să răsucească un fir lung și subțire. Eu mă culcam pe spate și lăsam alene capul în poala ei. Fusul îmi sfârâia pe la urechi. Mă uitam la cer printre frunzele dudului. De sus mi se părea că se scutură o ploaie albastră. He, ce mai vrei? Îmi zicea bunica. Surâsul ei mă gâdila în creștetul capului. Să spui. Și niciodată nu-i sprăvea basmul. Glasul ei dulce mă legăna, genele mi se prindeau și adormeam. Uneori tresăream și-o întrebam câte ceva. Ea începea să spuie și eu visam înainte. A fost odată un împărat mare, mare. Cât de mare? Mare de tot. Și-și iubea împărăteasa ca ochii din cap. Dar copii nu avea. Și-i părea rău. Îi părea rău că nu avea copii. Bunico, e rău să nu ai copii? Firește că e rău. Casa omului fără copii e casă pustie. Bunico, dar eu n-am copii și nu-mi pare rău. Ea lăsa fusul, râdea, îmi desfăcea părul cârlionțat în două și mă săruta în creștetul capului. Câte o frunză se desprindea din ramuri și cădea legănându-se. Eu mă luam cu ochii după ea și ziceam: Spune, bunico, spune. Și așa, îi părea grozav de rău că nu avea copii. Și nu mai putea de părere de rău că nu are copii. Într-o zi veni la el un moș bătrân, bătrân, că ștâra barba pe jos de bătrân și de cocoșa ce era. Și era mic, mic de tot. Cât era de mic? Poate să fi fost așa, cam ca tine. Va să zic că nu era mic, mic de tot. Era mic, dar nu așa mic de tot. Și cum veni, îi zise: Măria ta, ai doi meri în grădină, unul lângă altul, că nu știi care sunt ramurile unuia și care sunt ale altuia. Și când înfloresc, nu știi care sunt florile unuia și care sunt ale altuia. Și ești doi meri înfrunzesc, înfloresc, se scutură și mere nu fac. Măria ta, să știi că atunci când or lega rod ești doi meri, împărăteasa o să nască un cocon cu totul și cu totul de aur. Piticul se duse și împăratul alergă în grădină și căută, căută peste tot locul până dete peste ei doi meri. Merii se scuturaseră de flori, că sub ei parcă ninsese, dar rod nu legaseră. De ce nu legau rod, bunico? Știu eu. Era așa de cald, așa de bine în poala bunicii. O adiere încetinică îmi răcorea fruntea. Norii albi, alunecând pe cerul albastru, mă amețeau, închideam ochii. Ea spunea, spunea înainte, mulgând repede și ușurel firul lung din caierul de in. Și se gândi împăratul ce să facă, ce să dreagă, ca merii să facă mere. Unii îl sătuiau ca să-i ude mereu și i-a udat mereu. Alții ziceau să le dea mai mult soare și împăratul a tăiat toți pomii de jur împrejur.
și merii înfloreau în fitece săptămână și se scuturau și rod nu legau. Într-o zi veni la împărat o babă bătrână, bătrână și zbârcită, ca mine de zbârcită, și mică, mică, ca tine de mică. Ca moșul de mică? Da, ca moșul. Atunci nu era mică de tot. Așa, mică de tot nu era. Și zise împăratului: Măria ta, până nu-i lua un ulcior de lapte de la zâna florilor, ce doarme dincolo de valea plângerii, într-o câmpie de mușețel, și noi uda merii cu lapte, merii nu leagă rod. Dar să te păzești, măria ta, că îndată ce te-or simți florile, încep să se miște, să se bată, și multe se apleacă pe obrajii ei, și ea se deșteaptă, că doarme mai ușor ca o pasăre. Și vai de cel ce l-o vedea, că îl preface, după cum o apuca otoanele, în buruiană pucioasă, ori în floare mirositoare, dar de acolo nu se mai mișcă. Dar ce? Ai adormit, flăcăul mami? Tresăream. A, nu, știu unde ai rămas, la zâna florilor. Auzisem ca prin vis. Ploapele-mi cădeau încărcate de lene, de somn, de mulțumire. Și mă simțeam ușor ca un fulg plutind pe o apă care curge încet, încetinel, încetișor. Și bunica spunea, spunea înainte, și fusul sfârr, sfârr pe la urechi, ca un bondar, ca acele cântece din buruienile în care adormisem de atâtea ori. Și împăratul a încălecat pe calul cel mai bun, cel mai bun, îngânam eu de frică să nu mă fure somnul, și-a luat o dăsagă cu merinde și-a plecat. Și-a plecat și s-a dus, s-a dus, s-a dus, s-a dus, s-a dus, până a dat de o pădure mare și întunecoasă. Întunecoasă. De nu se vedea prin ea. Și acolo și-a legat calul de un stejar bătrân, și-a pus dăsagele căpătâi și-a închis ochii să se odihnească. Și pasămite pădurea cânta și vorbea, că era fermecată. Și cum îi aducea șoapte de departe, de pe unde ea era ca de fum, împăratul a dormit. Și dormi, și dormi. Când m-am deșteptat, bunica isprăvise caierul, dar basmul, cu capul în poala bunicii, niciodată n-am putut asculta un basm întreg. Avea o poală fermecată și un glas și un fus care mă furau pe nesimțite și adormeam fericit sub privirile și sub zâmbetul ei.